Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face savarine de post, o rețetă simplă, zic eu, puțin mai dietetică, dar la fel de delicioasă ca rețeta tradițională. Vă mărturisesc că savarinele sunt prăjiturile mele preferate încă din copilărie, deoarece nu conțin creme din acelea grase și greoaie, ci doar acest aluat însiropat și frișcă. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei în descriere, dar le voi aminti și acum. Într-un bol am pus 100 de ml aproximativ de suc de portocale proaspăt stors, dar puteți folosi lapte vegetal sau chiar apă. Am adăugat 7 grame de drojdie uscată, o lingură de zahăr brun și 2 linguri sau chiar 4 linguri de făină albă de grâu. Am amestecat foarte bine, apoi am acoperit și am lăsat această maială dospit. Între timp m-am gândit să-mi pregătesc formele de savarine. Le-am uns cu ulei, eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi de cocos presat la rece sau un oricare alt ulei vegetal vă place. Preferabil să fie nerafinat. Apoi, după ce am uns formele cu ulei, le-am tapetat cu făină, am scurs surplusul de ulei și am tapetat aceste forme cu făină. Eu am 12 forme din acestea pentru savarine, pe care le-am pus apoi într-o tavă din aceasta dreptunghiulară de aragaz și l-am lăsat deoparte. Între timp maiaua a crescut. Am adăugat în restul de suc de portocale, deci în total am folosit 300 de ml de suc. Am pus 100 la maia și aici mai am 200, în care am adăugat 2 linguri de zahăr, deci în total am folosit 3 linguri de zahăr. Am adăugat zahărul, am amestecat până s-a dizolvat puțin. Puteți adăuga și o aromă de vanilie, coajă de lămâie sau de portocală, puneți ce vă place. Dar aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar. După ce am amestecat sucul de portocale cu maiaua, am cernut deasupra făina. 320 de grame am folosit eu. În făină adăugăm și un praf de sare și o cernem treptat, timp în care amestecăm foarte bine cu un tel. Chiar după ce vom încorpora făina, mai amestecăm foarte bine, cam 5 minute. Putem să folosim chiar un mixer. Iar apoi adăugăm uleiul. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, 30 de ml, adică 3 linguri. Și la fel mai amestecăm foarte bine cu telul 5 minute. Deci vom obține un aluat lipicios și care curge. Acoperim aluatul și îl lăsăm într-un loc cald pentru o oră. După o oră așa arată aluatul, deci așa trebuie să arate. Se vede că a crescut, așa trebuie să fie, lipicios. Îl punem în formele pe care le-am pregătit mai înainte. Vom pune aproximativ o lingură de aluat. Ne ajutăm de 2 linguri ca să punem în forme. Și mai lăsăm 20-25 de minute să crească. Apoi le introducem în cuptorul preîncălzit la 170, 75 sau chiar 180 de grade pentru 25-30 de minute. Acum depinde de cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am călzit sus și jos. Le lăsăm să se răcească, apoi le scoatem din forme. Dacă nu se desprind, de obicei la mine pe margine nu se prea desprind, și le ajutăm cu un cuțit
le ajutăm să iasă, apoi le tăiem partea aceea bombată ca să se așeze bine pe farfurie și apoi tăiem și partea de sus, dar doar așa cum se vede, deci mai lăsăm 1 cm 2 netăiat ca să putem să punem frișca. Când terminăm toate aceste savarine de tăiat, vom face un sirop din 500 de ml de apă și 200-250 de grame, nu folosiți mai mult, eu am folosit un zahăr brun sau puteți pune chiar 150 de grame. Eu am adăugat și coajă de lămâie proaspăt rasă, dar puteți adăuga coajă de portocală, vanilie sau orice altceva vă place. După preferință, eu nu folosesc rom, esență din aceea de rom. Folosesc doar esențe naturale. Siropul l-am fiert pentru 15 minute, l-am strecurat. Puteți să scufundați savarinele în acest sirop și puteți să-l puneți rece. Și l-am turnat peste savarine, dar nu le-am lăsat foarte mult. Nu le lăsați foarte mult pentru că se vor înmuia. Deci le lăsăm câteva secunde, 20 de secunde să zic pe o parte și 20 pe cealaltă și apoi le scoatem și le punem pe un platou. Nu le lăsăm în acel sirop pentru că se vor înmuia foarte tare. Frișca, 500 de ml, vă recomand să o bateți înainte cu o zi și să o lăsați la frigider. Căutați în comerț o frișcă vegetală fără grăsimi hidrogenate sau faceți-o în casă, o să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă. Dar dacă nu doriți să faceți frișca aceea, puteți să folosiți chiar și o cremă de cocos partea tare pe care să o bateți cu un îndulcitor. Eu am folosit un poș de bucătărie, o pungă din aceea de unică folosință și un dui din acesta stelat mai mare. Am pus frișca pe savarine. Și apoi am folosit pentru ungerea căpăcelelor un gem de căpșune fără zahăr făcut în casă. La fel o să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de gem de căpșune fără zahăr. Și apoi opțional le puteți pune așa cum le-am pus eu, puțin fistic tăiat grosier, deci eu așa am dorit să le fac pentru că am văzut aici în Grecia savarine făcute așa. Și le-am pus și câte o cireașă din aceasta confiată. Apoi le mai dăm la frigider pentru o oră, două, ca să fie mai reci și le putem servi. Sunt delicioase. Eu am rămas doar cu aceste savarine pentru fotografii. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!